Bun venit la episodul 4 din miniseria Spune Stop amânărilor. În episoadele anterioare am discutat despre 4 tipuri de personalități care amână. Perfecționistul, ezitantul, căutătorul de adrenalină sau visătorul. Sper că dacă te-ai recunoscut într-unul dintre cele 4 stiluri, ai început să implementezi deja sugestiile de la sfârșitul episoadelor 2 și 3, astfel încât să poți să spui stop amânărilor mai repede și mai ușor. Astăzi vom aprofunda discuția și vom explora motivele reale din spatele amânărilor. Oare de ce amânăm? În esență, amânăm atunci când factorii negativi din viața noastră cântăresc mai mult decât motivația sau autocontrolul. Să ne imaginăm că atât motivația cât și autocontrolul, dar și factorii negativi din viața noastră reprezintă bile de diferite culori. Cele verzi reprezintă motivația și autocontrolul, iar bilele din celelalte culori reprezintă factorii negativi care sunt cei care ne opresc din a duce la bun sfârșit sarcinile pe care ni le propunem. Autocontrolul este abilitatea de a face față propriilor gânduri și emoții și de asemenea capacitatea de a rezista tentațiilor exterioare. Motivația este acel impuls care ne face să acționăm într-un anumit fel. Factorii negativi, precum frica de eșec, plictiseala, oboseala, sarcinile neplăcute, pot avea un impact major și ne pot face să evităm acțiunea. Dar cum funcționează asta? Să ne imaginăm un bol în care punem aceste bile. Dacă factorii negativi, deci bilele care nu sunt verzi, reușesc să acopere bilele care reprezintă motivația și autocontrolul, adică bilele verzi, atunci vom fi mult mai predispuși să amânăm. În schimb, dacă bilele verzi care simbolizează motivația și autocontrolul sunt mai multe și mai puternice decât celelalte bile care reprezintă factorii negativi, ne vom atinge obiectivele fără să amânăm. Și hai să luăm niște exemple. Primul exemplu, să ne imaginăm că este ora 6 dimineața și trebuie să te trezești pentru că știi că e nevoie să pregătești micul dejun și să pregătești copiii pentru a merge la școală și de asemenea trebuie să te pregătești și tu pentru a ajunge la birou pentru că ai un contract important de semnat cu un client nou. Simți un anumit grad de oboseală și ai vrea să apeși butonul de snooze al telefonului, deci oboseala, dar pe de altă parte știi foarte bine că dacă amâni butonul telefonului, e posibil ca ai tăi copii să întârzie la școală, deci ești motivată de faptul că e posibil să întârzie la școală și de asemenea e posibil ca tu să întârzi la birou și să nu mai poți semna acel contract cu clientul important, lucru care poate să aibă un impact negativ în viitor asupra afacerii tale. Deci motivația ta este mult mai puternică decât gradul de oboseală și va câștiga, astfel încât atât motivația și autocontrolul vor câștiga în defavoarea oboselii. Deci tu te vei motiva, te vei trezi și vei face acțiunile pe care ți le-ai propus, astfel încât să ajungi la ora 9 la birou. Haideți să ne gândim la un alt exemplu. Să presupunem că este o dimineață de octombrie, sâmbătă. Și trebuie să mergi la service pentru că vrei să pregătești mașina de iarnă și să schimbi cauciucurile cu cauciucurile de iarnă. Ți-ai propus să faci lucrul ăsta deja sâmbătă trecută, dar ai amânat, așa că îți dorești să mergi în această dimineață de sâmbătă. Motivația ta este că anul trecut ai așteptat până în ultimul moment și când te-ai dus la service să schimbi cauciucurile, era foarte aglomerat, a trebuit să stai ore în șir la coadă, în frig și așa că ți-ai propus ca anul viitor să faci această activitate din timp. Deci asta e motivația ta. Pe de altă parte este sâmbătă dimineață. Nu prea ai chef să faci lucrul acesta, ai avut o săptămână destul de dificilă la birou, deci nu ai o lipsă de chef,
nu, te plictisește această activitate, nu este o activitate prea plăcută pentru tine și ai avea chef să mai lenevești. Deci, factorii negativi care te pot opri din această acțiune cântăresc mai mult, înghit motivația și atunci ei te vor face tocmai să amâni activitatea pe care ți-ai propus-o. Așa că o să o amâni și o să te duci data viitoare. Deci, în esență, așa cum am spus, ceea ce ne face să amânăm este că factorii negativi din viața noastră cântăresc mai mult decât motivația și autocontrolul. În episodul următor vom explora 5 întrebări care să te ajute să îți dai seama cum anume amâni și de ce anume amâni. Așa că, până data viitoare, te rog să te gândești la un lucru pe care îl tot amâni în ultima vreme, astfel încât să poți să faci acel exercițiu în mod practic. Hai să redesenăm timpul împreună. Stai aproape!